Dacă sunteți pasionați de hortenzii și doriți să le mulțiți, pentru că acestea sunt flori destul de scumpe, vă propun o modalitate în luna iulie. Căutați o tijă care nu a dat flori în acest an, o selectați și o retezați la 3-4 noduri. Așa fac eu de obicei. În felul acesta obținem un butaș tocmai bun de plantat. Retezăm frunzele. Mai este și altă modalitate, puteți să căutați la baza florii, la baza arbustului și să găsiți niște tije pe care la toamnă o să le eliminați din arborele acesta. Și din el să formați toate tijele oricâte aveți nevoie. Eu de obicei curăț hortenzia macrofila toamnă. Iată, din această tijă am putea obține 5-6 butași verzi foarte buni. Găsim un loc la semi-umbră, ar fi de dorit la umbră, și afânăm așa încât solul să fie ușor și bine drenat. Hortenzia iubește apa, dar nu îi place când apa este stătătoare. Și așezăm butașii pe o parte. Deci eu am ales tot felul, inclusiv erau și câțiva lemnoși, i-am pus și pe aceea și pe această porțiune am avut aproape 20 de butași de hortenzie macrofila. Îi plantăm la 45 de grade, îi udăm foarte bine și venim în fiecare zi ca să vedem care este starea și umiditatea solului pentru hortenziile noastre. Am făcut această procedură și în luna iunie și deja butașii mei se simt foarte bine în această perioadă. Aceasta este grădinița mea din luna iunie. Poftim, în asemenea fel puteți avea foarte multe hortenzii, să vă bucurați de ele în orice anotimp al anului. Mult spor!